Salutare, dragi pasionați de istorie pe YouTube și bine ați venit pe canal. Eu sunt Matei și astăzi vom discuta despre fotbal. Mai exact, despre primul jucător străin care a jucat vreodată pentru Naționala de Fotbal a României. Așa că, așezați-vă comod, deschideți punga de popcorn și dați onorul la maxim, pentru că începem! Constantin Humis, sau Costas Humis, numele său grec, a fost un jucător de fotbal care a jucat foarte mulți ani în campionatul României, a impresionat prin calitățile sale sportive remarcabile, fiind un vârf de careu clasic, cu o poftă incredibilă pentru goluri și spectacol pe teren. Nu s-a lăsat mai prejos nici la nivel de națională, jucând atât pentru reprezentativa Greciei, cât și pentru cea a României, reușind să marcheze pentru ambele într-o perioadă a istoriei în care războiul devenise mai important decât fotbal. Așa că, fără alte introduceri, haideți să cunoaștem povestea lui Constantin de la început până la sfârșit. Costas Humis se naște pe 20 noiembrie 1913 ca cetățean grec în Pireu, cartierul Port al Atenei. Majoritatea copilăriei și-o petrece în același Pireu, unde își descoperă pasiunea pentru fotbal încă de mic. În 1927, la vârsta de numai 14 ani, înființează împreună cu fratele lui o echipă de amatori numită Afovos. În 1929, la vârsta de 16 ani, semnează cu echipa de juniori a clubului Etnikos Pireu, după ce dă probe la mai multe echipe, printre care și Panathinaikos. După 4 ani trece la seniori și are un prim sezon destul de slab, deși echipa reușește să câștige divizia sud a Greciei. Dar în următorul sezon se înființează Liga Națională a Greciei, iar Costas explodează pe teren, devenind în 1935 golgheterul primei ediții de campionat cu 15 goluri în 10 meciuri. Forma bună îi aduce o convocare la Naționala Greciei și în 1934 joacă într-un meci amical împotriva echipei Olympiacos. În decembrie 1934, debutează la Naționala Greciei într-un meci oficial împotriva Iugoslaviei, ca apoi să joace pe teren împotriva Naționalei României, căreia îi și înscrie un gol în meciul terminat la egalitate 2-2. Cu România avea să mai întâlnească o dată și pe 24 iunie 1935, în Cupa Balcanică din Sofia, unde va înscrie de data asta două goluri în poarta tricolorilor, într-un meci terminat din nou la egalitate 2-2. Evoluția lui foarte bună din Bulgaria îi atrage atenția lui Gabriel Marinescu, care era prefectul capitalei, ministrul de interne, mâna dreaptă a regelui Carol al II-lea și patronul echipei de fotbal Venus București. Acesta își propusese să se folosească de toată influența lui ca să-l convingă pe grec să se transfere la echipa bucureșteană. După ce îi se oferă un contract pe un salariu de 5 ori mai mare decât al colegilor, Costas Humis decide să lase Grecia și să plece la Venus în 1936, devenind primul fotbalist străin transferat la o echipă românească din istorie. Chiar dacă avea inima îndoită, părăsește Grecia cu niște performanțe incredibile. Deține titlul de golgheter all-time al Ligii Elene până în 1960 și are și o salbă de 9 meciuri și 7 goluri înscrise pentru Naționala Greciei. Ajuns în România, Costas se îndrăgostește iremediabil de țara noastră și trăiește cea mai frumoasă perioadă a carierei lui de fotbalist. Câștigă 3 titluri de campion ale României cu Venus în 1937, 39 și 1940 și devine primul marcator pentru o echipă românească în competițiile europene, în meciul pierdut de Venus cu 1-4 în fața echipei maghiare Újpest din cadrul Cupei Campionilor. Ca jucător se remarcă prin jocul său spectaculos și entuziasmat, iar fanii se înghesuiau la meciuri să-l vadă în mod special pe Costas cum evoluează mai puțin echipa. Se spune că suporterii, în loc să zică hai să vedem meciul Venus Ripensia, de fapt ziceau hai să-l vedem pe Cuștică. Porecla de Cuștică vine de fapt de la o pronunția greșită a lui Costică, varianta românească de la Costas. În 1939, Gabriel Marinescu insistă ca grecul să-și ia cetățenia română, ca să poată evolua și pentru echipa națională de fotbal a României. În 1940, este naturalizat și devine cetățean român, iar pe 12 octombrie 1941, joacă primul meci pentru România împotriva Slovaciei. Meciul este câștigat de români cu 3-2, iar Constantin devine singurul jucător grec care a evoluat vreodată la Naționala Tricoloră. Mai punctează o premieră cu ocazia acestui meci, devenind și primul fotbalist care marchează atât împotriva cât și pentru Naționala României, datorită golului marcat în poarta slovacilor. Încă un lucru interesant, în acest meci a avut parte de singura lui victorie la nivel de națională, indiferent de ce țară vorbim. Asta pentru că la Naționala Greciei, deși a jucat 9 meciuri, a avut parte doar de înfrângeri sau de egaluri.
Lucrurile mergeau destul de bine pentru cariera de fotbalist al lui Constantin, de când începuse să joace în România. Din păcate însă, așa cum s-a întâmplat și cu alți fotbaliști în acea perioadă, odată cu începerea celui de-al doilea război mondial și cu implicarea României în conflict, cariera profesională lui Constantin este pusă sub semnul întrebării. Campionatul se suspendă, iar la națională mai prinde un singur meci, în 1943, tot împotriva Slovaciei, meci încheiat la egalitate cu scorul de 2-2. Cu toate astea, rămâne loial și continuă să joace pentru Venus până în 1947, când regimul comunist decide să desființeze echipa. De fapt, și personal avea probleme cu regimul, fiind trecut de comuniști pe lista neagră, asta pentru că era foarte bun prieten cu prefectul Gabriel Marinescu și pentru că era un regalist convins. Se transferă la Cares Mediaș, viitoarea Gazmetan, unde joacă timp de 3 ani până în 1950 și unde prinde și un sezon alături de un alt mare fotbalist al acelor vremuri, mai exact Ștefan Dobai. La 37 de ani mai încearcă o ultimă aventură și se transferă la Flamura Roșie Arad, viitoarea UTA Arad, unde câștigă ultimul său titlu de campion al României în 1950. La finalul acelui campionat se retrage definitiv din cariera de fotbalist, lăsând în urmă un palmares impresionant. 102 meciuri jucate și 80 de goluri înscrise în divizia A, 4 titluri de campion și 2 selecții la națională cu un gol înscris. După retragere, rămâne în Arad, unde își cunoaște viitoarea soție, arădeanca Veturia Dobriță, cu care va face 2 copii, pe Nicolae și pe Marinela. În 1956, sătul de regimul comunist cere statului repatrierea în Grecia împreună cu familia sa, dar este refuzat spre surprinderea a absolut nimănui. În 1965 primește singur o viză turistică pentru Grecia și odată plecat nu se mai întoarce în țară. Ajuns în Grecia, face demersuri la ONU și la alte instituții internaționale ca să-l ajute să își reîntregească familia. Se reîntoarce în lumea fotbalului ca antrenor și pregătește echipele grecești, FC Egaleo, Etnikos Achna, PAS Giannina, iar în 1969 stă timp de o lună pe Banca Naționalei Elene. Tot în 1969 reușește să-și aducă în Grecia soția și fiica cea mică, iar în 1970 îl aduce și pe Nicolae, fiul cel mare. Constantin apucă să mai trăiască împreună cu familia lui reunită încă 11 ani, ca apoi să moară pe 20 iulie 1981 la Atena în urma unui infarct. Este înmormântat la cimitirul Reînvierea din Pireu. Costas Humis, sau Constantin Humis, a fost un jucător remarcabil, fiind considerat atât în Grecia cât și în România unul dintre cei mai buni atacanți ai anilor 30. Chiar dacă s-a născut și a murit în Grecia, o parte din el se considera a fi român, oferind tot talentul său țării care l-a adoptat și apoi l-a izgonit. Așa cum spunea și marele Angelo Niculescu, a iubit țara noastră cu toți porii, iar prin felul lui de a fi se făcea imediat remarcat și plăcut. Ce mai? Humis a avut inima de român. Păi ce părere aveți despre remarca lui Angelo Niculescu? Ar trebui să-l considerăm pe Constantin un român în adevăratul sens al cuvântului? Sau nu? Lăsați-mi în comentarii părerea voastră și nu uitați, dacă sunteți noi pe canal, dați un subscribe și aprindeți clopoțelul ăla de lângă să vă stresăm cu notificări. Până data viitoare ne vedem și pe Instagram și nu uitați, cel mai important, v-am țucat!